Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? În cadrul întâlnirii de astăzi, împreună cu un grup de studenți, vom aborda câteva aspecte despre relația dintre libertatea spiritului și furie. Un student a deschis dezbaterea noastră cu afirmația că nu-i face plăcere să vorbim despre furie, dar dorește să știe mai multe despre această stare emoțională ca să înțeleagă cum o poate gestiona mai bine. Dragii mei, furia se manifestă ca o reacție de moment, rapidă și greu de controlat, care se dezlănțuie cu violență, la fel ca o furtună. Este asemenea laptelui, care atunci când ajunge la punctul de fierbere, crește fulgerător în volum și curge pe sobă dacă vasul nu este luat urgent de pe foc. Furia este generată de o mare nemulțumire. Este de scurtă durată, dar poate fi extrem de violentă. Grecii spuneau că furia este ca focul de paie, care se aprinde și se stinge ușor. Este văpaia de mânie care izbucnește în cuvinte, în fapte violente și se stinge la fel de repede cum s-a aprins. Am făcut referire la un fragment din cartea Analiza semantică a unor termeni din Noul Testament, publicată de William Barclay în Wheaton, Illinois, în 1992. Un tânăr m-a întrerupt pe un ton nervos, spunându-mi: "Bine, domnule profesor, dar dacă văd ceva care mă revoltă, cum să nu fiu cuprins de furie?" Dragul meu, furia poate să apară și atunci când suntem revoltați din cauza unor stări de lucruri sau manifestări reprobabile, care sfidează bunul simț și valorile morale consacrate ca utile. Dar trebuie să evităm violența verbală și fizică. În momentele de furie, individul pare lipsit de înțelepciune și devine nepăsător față de consecințele unor fapte necugetate pe care le face, în special când acționează dintr-un spirit de răzbunare. Nu întâmplător vom întâlni printre criminali oameni care, într-o anumită situație limită, nu au fost capabili să-și gestioneze cu înțelepciune furia, deși, în general, ei aveau un comportament normal. Consecințele răului săvârșit prin furie par învăluite în întuneric pentru cei ce umble pe calea rea, dar dacă privești cu atenție, vei vedea că umblarea lor sfârșește de multe ori între zidurile reci ale închisorii sau ale centrelor de asistență socială, ca oameni ai străzii, ori ca victime ale unor răzbunări sângeroase. Furia poate genera numeroase sentimente care fură libertatea de decizie a spiritului nostru. Poate genera mânie, supărare, exasperare, turburare, nervozitate, agitație, indignare, nemulțumire, ostilitate, ură, resentimente, înverșunare, ciudă, dușmănie, pismă, răutate, invidie, gelozie, neplăcere, frustrare, disconfort, ranchiună, dispreț, aversiune, o stare de lehamite, de dezgust. Poate genera antipatie, repulsie, greață, vrăjmășie, răutate. Oh, Doamne, câte nu poate genera în sensul rău al cuvântului. Furia alungă pacea și libertatea lăuntrică.
Avem o mare problemă și cu libertatea noastră de acțiune. Dacă suntem robii furiei și reacționăm dur cu răutate la un comportament normal al celor cu care relaționăm. Tânărul care mă adresase întrebarea pe un ton nervos părea acum liniștit, dar m-a întrerupt din nou spunându: domnule profesor, trebuie să recunosc faptul că lupta cu furia mi se pare foarte grea. Ce-i de făcut ca să biruim furia? Dragii mei, dacă vrem să fim liberi, să trăim în armonie cu noi înșine și cu semenii noștri, trebuie să căutăm soluții de a stopa emoțiile negative înainte de a naște în mintea noastră reacții agresive, care să ne terorizeze gândirea, să ne influențeze negativ modul de acțiune în relațiile cu ceilalți. Liber e acel spirit care poate controla emoțiile pozitive sau negative și poate lua decizii responsabile cu privire la sine și la relațiile cu ceilalți. Cea mai normală atitudine este să acționăm cu calm și hotărâre pentru a evita orice situație prin care am putea răni pe cineva cu vorba ori cu fapta. Interesul nostru este să scăpăm de nocivitatea furiei pentru totdeauna, să avem puterea de a o respinge și stopa de câte ori încearcă să pună stăpânire pe noi. E greu să nu ne mâniem și să nu izbucnim furioși când suntem deranjați, jigniți și umiliți. Dar dacă nu pot să-i răspund în cuvinte frumoase, constructive, împăciuitoare celui ce mă provoacă, mai bine să tac, să nu răspund răului cu rău. E normal ca o persoană cu spirit liber să răspundă celui rău cu blândețe, cu prietenie, cu răbdare, bunătate și smerenie, fără să-i se pară că în acest fel se umilește. Dacă vom trece peste momentul de furie doar mascând emoția, vom deveni robii unor sentimente negative și resentimente care vor fi tot mai greu de stăpânit și care vor răzbufni violent cu alte ocazii. Dragii mei, sunt tot mai numeroase manifestările violente în public. Sunt tot mai greu de explicat și pe deplin condamnabile manifestările de violență fizică și verbală ce pot fi văzute la întrecerile sportive, uneori chiar între competitori, alteori doar între susținători. Lipsa de respect și violența în trafic, violența și limbajul în cadrul unor meeting-uri și manifestări de stradă sunt tot mai greu de înțeles. Mai grav este că manifestările violente devin treptat o normalitate a vieții moderne. Iar lumea a început să devină imună față de normele bunului simț. Lipsa de educație, indiferența cronică față de valorile morale, desacralizarea societății, egocentrismul, lăcomia, corupția, satisfacerea cu prioritatea intereselor personale și de grup, singurătatea, dezinteresul pentru problemele aproapelui sunt doar câteva dintre cauzele care distrug armonia lăuntrică și socială cu precădere în ultimul secol. Cu pumnul amenințăm și lovim, distrugem relații și vieți, iar treptat ne ruinăm propria existență. Dacă ai două mâini întregi, muncește, îmbrățișează, mângâie și ajută. Pune-ne în slujba binelui,
spre slava lui Dumnezeu și spre bucuria semenilor tăi. Dumneavoastră, domnule profesor, considerați că din perspectivă divină, furia urmată de ceartă este un mare păcat? M-a întrebat o studentă prezentă la dezbatere. Dragii mei, înaintea sfințeniei lui Dumnezeu, păcatul mare sau mic este tot păcat. De aceea, din perspectivă biblică, trebuie să cerem iertare divinității și celor pe care i-am supărat prin greșelile noastre. În Proverbe 17:19, înțeleptul rege Solomon ne spune: cine iubește certurile, iubește păcatul. Dragii mei, omul certăreț refuză călăuzirea Duhului Divin și ascultă de îndemnurile firii pământești. Dacă ascultăm de firea pământească, avem suficiente motive să fim nemulțumiți, să fim furioși, să fim plini de mânie și gata de ceartă. Dacă acceptăm călăuzirea și ajutorul divin, devenim iertători, răbdători, toleranți, blânzi, făcători de bine, de pace și plini de dragoste slujitoare față de aproapele. Adică dobândim treptat trăsăturile caracterului cristic. Duhul Sfânt curăță limbajul nostru de cuvinte triviale, alungă violența verbală care deranjează și provoacă certuri, ne ajută să folosim cuvinte care încurajează relații bazate pe sinceritate, pe respect, prietenie și dragoste slujitoare. Dragii mei, constat că timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Vom discuta despre relația dintre libertate și bucurie.